Un băiat la mama, un băiat, lumina casei ești la noi. Azi te vedem îndrăgostit și vă jurați iubire în doi. Nănaș pe cinste v-ați ales, părinții voștri spirituali. Vor fi cu voi la bine și la greu și în toate vă vor ajuta. Oameni simpli și onești, veseli în companie. Atât de mândră mama este, ce oameni ați ales la cununie. Vreau să mulțumesc părinții mei. M-au ajutat să cresc bujorul nostru de băiat când ne-au fost anii grei. Vreau să mulțumim părinților ce au crescut această fată, pe care foarte o iubim că este bine educată. Scumpul nostru, noi părinții tăi, din inimă vă felicităm. Să vă vedem așa mereu, foarte mult ne bucurăm. Suntem cu gândul și cu inima la voi, vă dorim tot binele din lume. Să vă ferească de furtuni și ploi și de tot răul care vine. Dar pentru o familie bună aveți nevoie de răbdare, stimă reciprocă și să vă rânduiți la supărare. Iar ție, fiul meu, îți mulțumim că ne aduci o fată în casă, ca pe o fiică o primim, ne bucurăm de așa crăiasă. Din prima zi am înțeles că e aleasa ta pe viață, frumoasă floare ai cules, ai grijă de a ta mireasă. Dragii mei, tineri însurăței, Oleg și Natalia, vă felicit eu personal și în primul rând părinții voștri cu înregistrarea, cu oficializarea căsătoriei dumneavoastră și părinții Ion, Vania și Margareta, care sunt astăzi departe de voi în Rusia, dar sunt cu gândul la voi și cu inima la această sărbătoare. Vă felicită din suflet, le transmit salutări tuturor, părinților, cuscrilor, socrilor, buneilor, la toți le mulțumesc pentru ajutorul să te crească pe tine, Oleg, dar și părinților Miresei pentru așa fetiță și așa fată frumoasă și bine educată. Și vreau să vă dedic și eu un cadou muzical de dragoste, fiindcă mergeți împreună în același drum și vreau să vă cânt piesa Același drum pentru voi și să rămână un drum veșnic, un drum lung în viață, să-l aveți, să-l păstrați frumos, fără găuri și sănătos. Felicitări din partea noastră! Uite amurgul cum se lasă, luna printre nori veghează, lângă tine simt când timpul s-a oprit. Și în brațe când ne ținem, vorbe dulce arăși ne spunem, lângă tine simt doar timpul rătăcit. Uite zorii se arată, soarele cu raza-i caldă, noaptea a trecut, dar nu și dragostea. Omul doar o viață are și noi știm că e trecătoare, lângă tine tânără mie inima. Același drum în viață avem și fericiți în doi suntem, e drumul nostru ce ni-i dat să-l urmăm. Același drum neobosit, dacă iubești și ești iubit, e același drum pe care astăzi îl urmăm. Iată așa un drum frumos aveți și voi, casă de piatră, se zice corect. Și aveți grijă de relația frumoasă, de dragostea voastră, să nu piară, să nu moară niciodată. Sunteți la început de drum. Este greu, va fi greu, dar să fiți puternici. Uite ziua cum se duce, noaptea din urmă ajunge, lângă tine simt dulceața buzelor. Și chiar dacă timpul curge și-n al nostru păr va ninge, lângă tine simt căldura ochilor. Ora ca și frunza cade, timpul ca și focul arde, numai nu și dragostea ce o trăim. Omul doar o viață are și noi știm că e trecătoare, Dumnezeu de sus ne-a dat să o iubim. Același drum în viață avem și fericiți în doi suntem, e drumul nostru ce ni-i dat să-l urmăm. Același drum neobosit,
simțit, dacă iubești și ești iubit, e drum același drum pe care astăzi urmă. Iată așa, dragii mei, încă o dată salutări din partea părinților, salutări încă o dată bunieilor, cuscrilor, socrilor, din partea părinților care sunt astăzi departe de voi și nu pot să fie prezenți la sărbătoarea această frumoasă. Dar v-am spus încă o dată, sunt cu inima aici și ei se roagă pentru voi să aveți un drum frumos în viață și să fiți fericiți împreună. La mulți ani încă o dată și felicitări, adică casă de piatră cel mai bine zis. La mulți ani și felicitări și casă de piatră tot împreună. Că tot trebuie mulți ani într-o căsnicie corect. Tot îi numărăm la urmă cât am trăit. 40, 50, 60, cât am trăit. Felicitări!